Insolvența este acea stare a patrimoniului unei societăți care se caracterizează prin insuficiența fondurilor bănești disponibile pentru plata datoriilor scadente. Această stare nu înseamnă că în patrimoniul societății nu se află active sau bunuri ce pot fi valorificate pentru stingerea datoriei. De multe ori, starea de insolvență este confundată cu starea de faliment. Un debitor ajuns în stare de insolvență are posibilitatea să intre într-o fază de reorganizare a activității pe baza unui plan aprobat de creditor și confirmat de judecătorul sindic. Dacă activitatea astfel reorganizată este profitabilă și permite plata tuturor creanțelor, conform termenelor și condițiilor stabilite în plan, atunci debitoarea iese din starea de insolvență. Totodată își menține personalitatea juridică, urmând să-și desfășoare activitatea în continuare fără intervenția administratorului judiciar sau a judecătorului sindic. Dacă activitatea reorganizată nu respectă planul, atunci debitoarea iese din faza de reorganizare și intră în faliment. În acest moment, activitatea debitoarei trece sub comanda lichidatorului judiciar, care va proceda la evaluarea bunurilor și valorificarea lor, urmând a plăti creanțele din sumele astfel încasate. După finalizarea procedurii de valorificare a bunurilor, debitoarea va fi radiată din registrul în care este înmatriculată, deci își va înceta existența. Dar să vedem ce evenimente au loc atunci când o companie solicită insolvență. În primul rând, se îngheață plata oricăror dobânzi, penalități sau daune, interese, pentru întârzierea în executarea obligațiilor la creanțele negarantate. Încetează orice procedură individuală de executare silită, ceea ce înseamnă că orice demers al unui creditor în sensul executării silite a debitorului este suspendat. Un alt avantaj îl reprezintă recuperarea oricăror creanțe ale debitorului față de terțe persoane, care se realizează fără plata taxelor de timbru. Cazul fericit al ultimelor săptămâni este reprezentat de ieșirea hidroelectrică din starea de insolvență, urmarea unui plan de reorganizare eficient. Sunt Silviu Calotă și folosiți insolvența într-un mod responsabil.